Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. La baza pachetului avem 7 de bâte, 6 de monede, pajul de monede. Deci văd aici o persoană mai tânără, este o persoană care îi place să studieze, îi place să se concentreze foarte mult pe detalii. Mai poate să însemne și cineva care a dat la spate, da, o situație complicată, poate a dat la spate niște studii sau a dat la spate niște reguli, da, sau ceva. Pentru că văd aici și o perioadă în care ești hotărât, da? Fie să-ți cumperi ceva pentru tine, fie ești hotărât să, să ajuți pe cineva din punct de vedere financiar. Însă este clar aici, uite, cu 7 de bâte și un moment de bucurie, da? E un moment în care ești sigur pe tine, este un moment în care ai foarte mult curaj, vrei să acționezi, vrei să spui lucrurilor pe nume. E ca și cum tu ești persoana care dai directive, da? Ești persoana care îi îndrumă cumva pe ceilalți. Pentru tine avem un 6 de bâte, o victorie, o bucurie, o veste mare care a apărut sau care urmează să apară. Da? 6 de bâte, uite, poate să însemne și o victorie foarte mare, poate să însemne și o bucurie, poate să însemne și un eveniment important care are loc în general în viața ta. Cum ar fi o zi de naștere, poate o sărbătoare, o zi liberă. Hai să vedem despre ce este vorba cu 6-le ăsta de bâte. Avem inelul, da? Și cel care negociază, da? Poate să fie, uite, și o perioadă în care reușești să negociezi cu cineva, reușiți să fiți pe aceeași lungime de undă, reușiți să discutați anumite aspecte importante. Ce mai văd aici pentru tine? Poate să fie și o colaborare importantă, da? Dar ce avem aici? Avem așa. O persoană care e foarte visătoare, da? E o persoană care își dorește ceva anume. Și avem inamicul și moarte. Deci parcă e cineva care fuge, da? Fuge de un sfârșit, fuge de o pedeapsă. Parcă e cineva care, știu eu, luptă cu toate forțele, numai să nu închidă, numai să nu iasă, știu eu, dintr-o situație ciudată. Și avem aici o persoană matură, asumată, poate să fie un șef, un vecin, cineva din familie important. Pentru casa ta avem 6 de cupe, deci o legătură aici foarte puternică pe care o văd eu, fie cu o persoană din copilărie, fie are legătură cu o persoană mai tânără sau cu o persoană care are sufletul deschis. 6 de cupe înseamnă și o bucurie la nivel emoțional. Pentru unii, văd aici că sunteți într-o perioadă în care intrați foarte mult în contact cu persoane cu sufletul deschis, persoane sincere. Mai poate să însemne și faptul că în casa ta, da, parcă ai pe cineva care îți dă sfaturi, te ajută, îți dă vorbe bune, îți este alături la fiecare pas. Hai să vedem pentru casa ta. Uite, parcă ai o prietenă, da, care îți vine în casă, o vecină, o colegă, o rudă. Avem preoteasa și bărbatul, da? Deci parcă e cineva aici care vine și îți spune niște secrete, da? Să îți dă niște sfaturi, fie în legătură cu ideea de dragoste, fie pentru unii poate să însemne și că cineva din familie sau o persoană apropiată e foarte mult concentrată aici
fie pe a-ți face cunoștință cu cineva, fie aici poate să însemne și o dragoste ascunsă sau o dragoste în care sunt secrete, sunt lucruri dificile. Da? Uite, parcă e o adunare aici, da? Între câteva persoane. În curând, roata destinului, deci o transformare mare. Roata destinului înseamnă o schimbare, înseamnă o rupere. Roata destinului poate să însemne și un moment aici în care începi să vezi lucrurile diferit. Roata destinului înseamnă noroc, înseamnă și un eveniment care apare și care schimbă pur și simplu cursul lucrurilor. Și avem o femeie tânără, speranță, și avem și o femeie cu un copil sau o femeie care are un proiect în desfășurare. Poate să apară aici o veste legată de un proiect sau poate pentru unii are legătură cu un noroc pe care îl aveți printr-o prietenă, printr-o femeie. Este o femeie stabilă, sigură pe ea, care fie are un copil, fie are niște proiecte în desfășurare. Este o femeie responsabilă, matură, din ce văd aici. Mai vreau o carte în curând. Și avem o bucurie. Avem bucurie, ceva care se distruge, ceva care ia foc, ceva care se rupe și avem călătorie și copil. Deci, uite, poate să fie, deci mie mi se accentuează acest mesaj, e ca și cum ai o prietenă, ai pe cineva care îți face cunoștință cu o persoană nouă. Da? Ai o prietenă care știe pe cineva care e singur, e singură și atunci te poate ajuta, îți poate face cunoștință. Pentru că mi-apare foarte puternic această idee de noutate. Da? Pentru alții poate să însemne și că vă împrieteniți cu cineva nou. Da? Sau colaborați, poate vă vine un coleg nou la muncă, o persoană nouă. Mai vreau o carte. Mai văd aici de asemenea și o persoană puțin supărată, tristă. Pentru că e cineva care are niște probleme. În viitor, 4 de spade avem aici. În viitor văd un moment de relaxare, de liniște. Poate vrei să-ți iei o mică pauză, poate vrei să te odihnești mai mult, vrei să stai tu cu tine, vrei să te relaxezi. Și avem mesaj și suspin. Deci parcă e cineva care suspină aici, fie după o întâlnire cu tine, fie este cineva căruia este dor de tine. Pot fi niște mesaje pe care le primești și care te surprind destul de mult. Dar parcă e cineva căruia este dor să comunice cu tine, este dor să vorbească cu tine. Poți fi și cineva de la drum, da, care se gândește la tine. Și aici avem pietre prețioase, o problemă. În viitor parcă văd pe cineva care se simte eliberat. Poate să fie și o veste pentru unii legată de zona medicală sau legată de o problemă a cuiva. Poate e o problemă de suflet sau o problemă poate chiar fizică. Hai să vedem. Ce nu știi tu, Regina de Cupe, o legătură cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Regina de Cupe înseamnă bucurie, înseamnă liniște, înseamnă împlinire din punct de vedere emoțional. Poate să fie și o persoană cu sufletul mare, o persoană răbdătoare, blândă, iubitoare, care ți este alături. Parcă e cineva care își deschide inima. Da? Un prieten, avem fidelitatea și falsitatea. Parcă e cineva cu două fețe. Da? Pe de o parte persoana asta ți este prietenă, pe de altă parte persoana aceasta e falsă, da? Nu e sinceră în legătură cu ceva anume. Parcă e cineva care
Pare o persoană fidelă, dar de fapt nu e. Da? Și avem așa, pe unul, dragostea, gânditorul și hoțul. Deci parcă e cineva care nu știe cum să plece, cum să fugă undeva. Parcă e cineva care, pe de altă parte, se gândește că îi se ascunde ceva, da? Dar în același timp, repet, văd și o persoană aici în jurul tău care nu e atât de sinceră. Cumva persoana asta ascunde anumite lucruri. Și avem văduvul. Hai să vedem ce spune și oracolul meu sau tarotul meu cu persoana asta. Și tu nu știi aici ceva legat despre o femeie care e cam pisicoasă, e blândă, în același timp și e și puțin vicleană. Uite, cineva care are parte de o pierdere, de o pagubă. Da? O pierdere, o pagubă. Uite, văd și o persoană plăcută, da? Cu o tranziție, o schimbare. Deci femeia asta este cu fața la schimbare, este cu fața la transformare. Și avem așa că cineva dorește să te revadă și o întâlnire. Deci ce nu știi tu, este vorba despre o persoană care vrea să se întâlnească cu tine, vrea să te revadă, vrea să reluați legătura. E o persoană vicleană aici care are niște piedici. Avem persoană vicleană, piedici și femeie în vârstă. Și avem bucurie de departe, bărbat matur. Deci poate cineva în jurul tău care se frământă în legătură cu ceva anume și nu știe, da, cum să rezolve situația. Pe neașteptate, soarele, o legătură cu zodia leu, o bucurie mare, o strălucire, o fericire foarte puternică o simt aici, este o senzație de eliberare. Ce mai văd eu poate să însemne și o legătură pe care o poți avea cu o persoană cunoscută. Cunoscută în cercul tău de prieteni, în cartier, în general, da? Sau pentru unii văd aici o bucurie mare legată și de un copil, da? Sau e o bucurie care te face să te bucuri ca un copil, poftim, deci poate să fie și asta. Doctorul, eliberarea, da? Și niște oameni ciudați, cineva care nu vede clar realitatea. Deci pe neașteptate, uite, apare o eliberare. Este o veste care pare destul de ciudată și care în același timp este eliberatoare. Mai vreau o carte pe neașteptate. Sau poate să însemne că se face lumină într-o problemă. Totuși e cu bucurie mare toată povestea asta. Hai să vedem ce spune și tarotul meu, da? Pe neașteptate. Ce o să fie? Pe neașteptate, niște vorbe bune pe care le primești, cineva care te vorbește de bine. Totuși văd și o persoană geloasă, da? Și cu intrigi între femei. Iar pe neașteptate, uite, tu ești lăudat, ești onorat, ești pus undeva sus, doar că văd pe cineva care e puțin agitat sau agitată. Și avem așa, o dragoste sinceră cu bucurie mare. Ce o să te mire? Cavalerul de cupe, cineva care vine către tine cu o cupă a iubirii, cu o invitație, o veste bună. Cavalerul de cupe poate să însemne, bineînțeles, și o legătură aici pe care o poți avea cu o persoană care e foarte apropiată de sufletul tău. Hai să vedem. Ce o să te mire?
Și avem așa, casa și banii. Ce o să te miri aici are legătură, uite, cu o veste mare pe care poți să o primești. Deci poate să fie și o veste importantă pentru sufletul tău, dar care cred eu că are legătură cu o instituție publică. O sumă de bani, o instituție financiară, poate să însemne și ceva care costă mult. Poate să însemne și o persoană care e foarte încrezătoare, e foarte sigură în forțele proprii, în ceea ce își dorește alături de tine. Mai poate să însemne pentru unii și o propunere pe care o primiți din punct de vedere profesional. Nu? Ce o să te mire? Conversație și scrisoare. Deci o veste pe care o primești dintr-o adunare de oameni sau undeva într-o adunare de oameni să iau o hotărâre. Da? Și vine către tine o veste extraordinar de bună. Avem scrisoare. Deci poate e o veste legată fie de o pedeapsă, fie este o veste legată și de partea legală pentru unii. Ia să vedem ce spune tarotul meu, ce o să te mire. Oh, ce o să te mire avem așa. O casă străină cu o zi plăcută, cadou și cununie relație. Da? Surpriza pentru unii are legătură cu dragostea. Sau surpriza poate să vină undeva la o zi mare, o zi sfântă, poate este o zi importantă pentru o instituție, pentru o casă, pentru o familie. Dar sau o zi de nașterea cuiva. Dar ce mai văd eu aici e clar o perioadă, da, care urmează, da, și o să te mire foarte mult, un cadou pe care cineva ți-l face, o veste pe care cineva ți-o dă. Este o veste extraordinar de bună. Pentru unii poate nu are legătură cu dragostea, ci doar cu partea profesională. Uite, e o surpriză mare. Sunt niște vești, da, care îți aduc bucurie în suflet. Hai să vedem ce spune acest tarot. Ei, avem așa. Regele de spade cu marea preoteasă cu temperanța, deci mi este foarte clar mesajul până acum, cu acest cavaler de cupe, cu 3 de cupe. Eu cred aici că are legătură cu o persoană vicleană, este o persoană nu neapărat rea, dar o persoană care are niște strategii bine puse la punct, este o persoană ascunsă, este o persoană care gândește totul înainte și uite, chiar persoana aceasta fie vrea să dați la pace, fie vrea împăcare, fie persoana aceasta încearcă aici să te convingă de un anumit lucru, încearcă să te ia cumva prin învăluire. Deci ceva aici se petrece. Patru de spade, 3 de spade, împărăteasa. Deci e cineva aici care are inima frântă, da? Sau cineva care e ca și cum are o durere ca femeie. Mai poate să însemne. Cineva care face un sacrificiu, asta o să te mire. Avem o legătură cu zodia pești, dar și cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Deci un sacrificiu pe care cineva îl face, dar poate să însemne și o deblocare bruscă. Da? E o deblocare destul de puternică și are legătură cu planul material. Un teren, o casă, o mașină, ceva important. Da? Da. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Cununie, relație, iubire adevărată și deschideți mintea. Deci îngerii vorbesc despre o perioadă foarte bună în dragoste. Da? O resetare într-o poveste de iubire. Se poate chiar o nouă persoană care apare, da, în viața ta. Poate fi și asta. Bun. Vreau un ultim mesaj din partea acestui tarot. Da. Avem așa, sfârșitul, cheia și prietenia. Deci poate să însemne și
o persoană care cumva vrea să puneți capăt, poate la o perioadă complicată și să deveniți prieteni, da? Poate să vă împăcați, poate să vă iertați reciproc. Și o surpriză aici pe care o ai, repet, de la o femeie importantă. Și din nou avem o zi plăcută, o petrecere, o sărbătoare, o veste bună și o persoană foarte sigură. E cineva care e stabil, știe ce vrea. Dar, uite, avem din nou, da? Șarpele, moartea și veștile. Unii e posibil să auziți o veste legată de sfârșitul unei perioade complicate, da? Fie la muncă, fie cineva din viața voastră a trecut printr-o perioadă mai dificilă și acum termină povestea. Da? Ca și cum se finalizează aici ceva complicat, văd eu. Și e o surpriză foarte mare pe care o ai. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.